Du-te stânga. Ovi, du-te pe stânga. Unde mai? E la colțul clădirii alea. Acolo nu. Du-te, Ovi. Da. Bă. Mike Barbinger, hai, mișcați-vă. Mergi să o ține acolo. Ține fața ta. Te tragi de pe aici. Mergi, te tragi de pe aici. Hai. Noi avem unul aici în dreapta, în față. Vezi acolo, în stânga. L-am luat pe ăla din dreapta? Hai că stai. Da. Hai! Opa! Hai! Nu. Bă, ține dreapta că o să vină pe acolo. Câte minute trebuie să... Ce? Da. Bă, hai. Repsol, tati. Aici ar fi. Ține 2 minute. 2 minute. Calculează tot cum. Încarc! Aveți grijă acolo în stânga, că-o trecut unul. Vezi că unul chiar pe colț. Bă, dar nu-i mortăla, mă. Vezi aici contact în față. Vezi că e rază pe aici. Aca, Mike, trage de acolo, trage. Mort! Bă, frate, în pula. Hai, frate. Ah, și tu ești mort. Băieți, sunt la laptop. Hai, mișcați-vă încoace, acum copiem. 5 minute figuri acum. 5 minute! Băieții, haideți să ne apărați, mă. Băi, și 4 minute. Și 24, pardon. 12-24, deci la și 29. Bă, Beret, tu ține acolo, eu țin în partea asta. Ne regrupăm la lemne.
nu tu. Cobor jos. Bă, Rambo, până la... Rambo. Mort! Or.